Salutare, salutare gameri, bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Iată-ne la prima sesiune video de gaming de pe canalul meu de YouTube. Să începem cu Farming Simulator 17, un joc care l-am așteptat mai mult. Un joc foarte spectaculos, un joc mai nou. Să vedem care sunt diferențele dintre acesta și celelalte jocuri de același gen, Farming 13, Farming 15 sau 19, pe care poate unii dintre voi le-ați mai jucat. Să mergem un pic la setări. Să începem o primă variantă de joc, din acest joc, și să vedem ce noutăți are față de Farming 15, care, părerea mea, este cel mai spectaculos dintre toate, cu cea mai ușoară dezvoltare dintre toate. Bineînțeles că vom lua în calcul și aspectele grafice și aspectele gameplay, adică toate capitolele și toate scurtăturile pe care ar trebui să ni le ofere acest joc, având în vedere că este mai nou decât variantele mai vechi, 13 sau 15. O singură locație are acest joc. Hai să alegem o gagică și să o numim simplu valoarea. Să vedem ce trăsături să-i mai dăm. Cam puține culori pentru o gagică. Acestea sunt mărcile. Avem și de la Platinum Expansion. Și haideți să vedem care este valoarea acestui joc. Jocul se încarcă, te rugăm, așteaptă, după cum vedeți, este foarte simplu, are și varianta în limba română. Acest joc, să vedem dacă chiar ne lasă să facem banii așa de ușor cum erau în varianta din 2015. Aici mă refer la varianta cu copaci, varianta silvică cu recoltarea
și plantarea copacilor. Bun venit la Farming Simulator. Vrei să începi un scurt tur ghidat pentru a învăța reguli de bază ale jocului. Mai întâi aruncă o privire în zonă, apoi deplasează-te spre dreapta în jurul clădirii către mașina de recoltat roșie de mari dimensiuni, situată la marginea parcelei tale, și atinge pictograma după forma de semn de întrebare din dreptul ei. În stânga jos se află harta ta, cercul verde intermitent indică amplasamentul semnului de întrebare. Nouă, alege harta SVDA din mouse direcția de vizualizare a jucătorului. Bun, haideți să mergem și să vedem. Ia să vedem dacă aceasta este mașina noastră. Nu pot să cred, chiar ne dă mașină din prima. În varianta din 2015 trebuia să faci mulți bani ca să îți cumperi o mașină. Bineînțeles, era mai bengoasă ca aceasta, dar dacă avem mașină din prima, înseamnă că este ok. O poți duce ca puncte de supraveghere la parcela pe care o deții. Iată că avem și combina, avem și un tractoraș cu o remorcă, nu știu ce atelaje mai avem, să vedem acum. Tur ghidat, acesta este unul dintre parcele pe care le deții de la începutul jocului în mod convenabil. Grâul este deja gata de recoltat, este timpul să te urci în combină și să treci la treabă. Da, urcă în combină pe E. Bun, pentru început, dacă joci în modul dificil, pornește motorul mașinii de recoltat. În modurile normal și ușor motorul ar trebui să funcționeze deja, apoi cuplează aparatul de tăiere mașinii de recoltat, situat exact în fața acestuia. Apăsăm panoul de asistență din colțul din stânga sau așează mereu funcțiile disponibile în prezent. Cuplează, schimbă viteza de control și al vitezei, activează sistemul de control al vitezei. Se pare că combina noastră nu are decât două viteze, încetul și foarte încetul. Să sperăm că nu este așa. Aplează X și B pornește combina. Da. H angajează lucrătorul, extinde țeava, desfășoară combina X, dezactivează brazdele de paie, schimbă unealta selectată, schimbă viteza, sistemul de control al vitezei, activează sistemul de control al vitezei 3. Acum ești pregătit pentru recoltat, decuplează-te în față prin grâu, deplasează-te în față prin grâu,
Îți poți regla viteza vehiculului manual sau poți folosi sistemul de control al vitezei pentru a păstra o viteză constantă. WS, S, D și A sunt tastele de control. Hai să vedem în ce stare este într-adevăr cultura, ce ne spune acest semn de aici. Până acum totul merge strună, totuși de obicei vei avea mai multe lucruri de făcut, așa că angajarea de ajutoare la fermă este o decizie bună. Bani. La capitolul bani avem doar 25.000 de euro pentru început. Panoul din stânga sus va indica dacă o lucrare poate fi efectuată de un ajutor sau nu. Angajează un ajutor să se ocupe de restul parcelei. Da. Se pare că avem mai multe parcele. Aha, aceasta este deja gata a 3 rată, trebuie să punem la treabă pe ăsta și să dăm cu combinatorul aici. Tractorul nostru nu are greutate în față frontală, s-ar putea să se cam contrabalanceze. Ia să vedem pe hartă. Deci am avea cam 3 parcele de pământ. Aici este altă parcelă care este gata de semănat. Da. Ia să vedem în ce stadiu de creștere al culturii este cultura noastră, tipuri de recolte aici, creșterea, a recoltat, arat, taie tulpinile, uscat. Ei, înseamnă că această ar fi de recoltat această parcelă. Parcela 12 gata de parcela 14 gata de recoltat. Cultivat. Da, hai să mai vedem și alte aspecte. Prețurile recoltelor, fabrică de lemn, grain, acestea sunt prețurile care le oferă. Ia să vedem ce ne mai oferă. Vedere de ansamblu al vehiculelor. Finanțare,
doar 25.000 de euro, 25.000 de euro, împrumută bani, 5.000. Să vedem câți bani ne va da împrumut. Oi, porci, vaci. Paie, porumul greu, orz, rapiță, floarea soarelui, boabe de soia, cartofi, sfeclă de zahăr sunt alimentele pentru porci. La oi, apă, fă și iarbă. La vaci, curățenie, apă, paie, iarbă, nutreț însilozat, pân, hrană concentrată. Sunt curios să vedem dacă mai avem varianta cu siloz, setări generale. Fereastră de ajutor, pictograme de ajutor în joc, daltonist, monedă euro, kilometri, indicatori de zonă interactivă, radio oprit, acoperire radio doar vehicul, resetează cameră vehicul, cameră dinamică vehicul, sensibilitate camere de vehicle, army sensibility. Inversează axa oprit, Y. Treci la trenuri. Avem trenuri și în această variantă. Pornit, volum 80%, volumul vehiculului să-l dăm un pic mai mic, undeva la 50% pentru început. Volum mediu 100%. Volum radio 50%. Următorul, setări joc, jocul meu salvat, timp, deja s-a dus deja la 5x, noi trebuie să ținem tot timpul foarte mare atenție că aici este marea problemă a acestui joc. Imediat te trezești că a sărit timpul de la timp real la 5x, 15x, 30x, 60x sau 120x și în cazul ăsta te poți trezi foarte bine, mersi că ți s-au oferit culturile și că ai lucrat degeaba și nu mai ai altă treabă de făcut decât să dai cu combinatorul ca să pregătești următoarea cultură, astfel încât ai pierdut deja recolta de pe așa zisul teren cultivat. Atenție mare la aici, la timpul real, trafic pornit, pământ normal, pornire automată motor, frânare, oprire și pornire pornit, consum combustibil scăzut, realimentare ajutor combustibil cumpără, realimentare ajutor semințe cumpără, realimentare ajutor fertilizator cumpără, realimentare ajutor îngrășământ cumpără, realimentare ajutor îngrășământ cumpără, orman de îngrășământ, creșterea plantelor rapidă, ofilirea plantelor oprit. Asta este important pentru că la variantele din 13, din Farming 13 sau Farming 15 nu aveam acest
această opțiune și se ofileau foarte rapid culturile dacă nu erai atent la trecerea timpului, adică aici la timpul real. Arată periodic necesar oprit. Seter fertilizator 1. Din nou varianta pune jocul pe pauză. Cam complicată această variantă. El normal trebuia să fie deja pe pauză când i-ai dat yes, cum era și în variantele mai vechi la 13 sau la 15. Acest aspect nu îmi place. Vă las pe voi să comentați ce vă place sau nu în acest joc. Fertilizator 1. Să mergem mai departe. Elemente de bază privind recoltele. Mazăre, floarea soarelui, grâu ovăs, rapiță, floarea soarelui, mazăre, porumb, recoltare, arat, flux sau un cultivator pentru a aerisi pământul înainte să semeni recoltele. Semănat, semănatul se poate face cu o semănătoare, umple semănătoarea cu semințe de pe un palet cu semințe, vei găsi un palet cu semințe la ferma ta, însă poți oricând mai multe semințe de la magazin, poziționându-le oriunde dorești după alimentarea semănătoarei, cultivează pentru a începe semănătul. Deci poți să alimentezi și de la magazin. Aici este bine aspectul acesta, pentru că în Farming 19, de exemplu, nu puteai să cumperi de oriunde semințe pentru semănat. Sunt disponibile semănătoare precum Val de Stat, Rapid, cultivă și seamănă printr-o singură trecere, verifică descrierea din magazin a semănătorilor pentru a vedea care sunt semănătorile care nu are. Da. Recoltat. Când recolta este gata de recoltare, folosește o combină de recoltare care are cuplat un aparat de tăiere adecvat. Descărcați recolta într-o remorcă, apoi o poți vinde la o locație asociată sau o poți depozita pentru utilizare ulterioară. Să vedem ce avem prin hambare. Recolte de rădăcinoase. Cultivarea cartofilor și a sfeclei de zahăr necesită semănătoare și mașini de recoltat specializate. Altele. Cea mai simplă și rapidă metodă recolta cartofi sau sfeclă de zahăr o constituie utilizarea unei mașini de recoltat cu autopropulsie. Totuși, un astfel de utilaj este destul de costisitor și multe șanse să nu ți-l poți permite la început. Acolo să stea până ne vom cultiva noi cartofi sau sfeclă de zahăr. Înainte a trecut o mașină cu cartofi pe la poartă, le vinde cu 1 leu kilogramul. Cine e fraier să mai cultive cartofi?
procesarea recoltelor de rădăcinoase. O alternativă mai ieftină ar fi utilizarea unui tractor cu diverse unități specializate. Această metodă funcționează în 2 pași după ce plantele la o maturitate. Să tai frunzele cu ajutorul unei mașini de tăiat tulpini precum Griminska S754. După aceea poți scoate recolta din pământ cu ajutorul unei mașini de recoltat precum Grimes SE260. La ridichi, recoltă specială, din moment ce nu trebuie recoltate la final, ci săpate în pământ. Odată ce plantele sunt vizibile, poți folosi un cultivator pe parcelă. Conține un așa zis îngrășământ natural verde și are rolul de fertilizator, constituie un așa zis îngrășământ, sporindu-ți producția următoare cu 30%. Îmbunătățirea producției. După ce semeni o parcelă, îți poți îmbunătăți recolta prin fertilizare pentru a obține cele mai bune rezultate. Trebuie să îți fertilizezi recolta de până la 3 ori plantele să ajungă la maturitate, însă reține că fertilizarea este eficientă dată pe stadiul de creștere. De fiecare dată când fertilizezi o parcelă, recolta sporită cu 10. Așadar, dacă o fertilizezi de 3 ori, producția recoltei crește cu 90%. Parcele a rate generează o producție cu mai mare. Așadar, dacă îți ari și fertilizezi recolta în mod corespunzător, va fi sporită cu 100%, deci dublată. Zauri parcelă cu un distribuitor de fertilizator, o stropitoare, un distribuitor de îngrășăminte naturale sau un rezervor pentru îngrășăminte lichide. Poți fi folosite ca fertilizator. Sapi planta ajunsă la maturitate în teren cu un cultivator înainte de semănatul recoltei. Da. Să mergem mai departe. Vedere de ansamblu hartă. Aici sunt creșterile în curs de creștere, etapele 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Avem destule etape, avem destul timp să cultivăm chiar toate parcelele de pe suprafața jocului. 2, 4, 6, 7, 8. Da. Să vedem ce mai avem aici. Prețuri. Vedere de ansamblu. Finanțe. Da. Haideți să vedem un pic la prețuri care cultură se merită să o cultivăm în continuare, care ar fi cea mai favorabilă. 2000,
2200 floarea soarelui, 2200 21, 2273. Din ce văd eu aici, se pare că cel mai mare preț se oferă pe cultura de rapiță. Da. Sunt curios să vedem dacă ne lasă să mai producem siloz, nutreț însilozat pentru alți fermieri, pentru a-l vinde și ce preț are respectivul produs. Doar la primele 6 se pare că avem ceva în ambar, în depozit, primele 6 culturi. La lână 12.939. Cea mai convenabilă pare a fi floarea soarelui, 2900 de euro pe tonă, 2000. Iată și mazăre are un preț foarte bun. Să vedem ce prețuri mai au aceste alte culturi. Fabrica de lână 12.954. La mazăre 2907, 2905 la floarea soarelui. Se pare că mazărea ar avea cel mai bun preț. Să vedem dacă ne lasă să cultivăm mazăre. Semănătoarea se pare că este plină. Ia să vedem dacă ne lasă să schimbăm cultura.
Selectează sămânța la Y sau la V. La Y, da. Aceasta este mazărea. Ia să semănăm noi mazăre. Pentru început, haideți să semănăm pe această cultură mazăre. Lăsați în comentarii ce ați fi cultivat voi pentru început pe această parcelă. Se pare că nu. Oprește semănătoarea. Cel mai bine este să-l pui pe altul să seamene, să-ți angajezi un lucrător, dar la început, cum nu ai bani, trebuie să faci tu acest lucru și să execuți lucrarea pentru a nu pierde din finanțe, cu toate că nu-ți ia cine știe ce bani, dar la început orice euro contează. Parcă ar fi trebuit să se schimbe un pic textura. Suprafeței cultivate. Ia să vedem dacă ne arată ceva pe suprafață. Da, se pare că se seamănă. Într-adevăr. Și pentru început trebuie să semănăm mazăre. Foarte greu. Cu semănătoarea asta vai de capul ei, pentru că la început nu avem prea multe de semănat. Până atunci, haideți să punem și celălalt tractor. Iată că avem și modul tren. Un mod tren prin care să putem transporta câte locomotive, câte trenuri. Acesta trebuie să-l punem la treabă. Pentru început.
Pentru început, se pare că ăsta nu seamănă. Cel mai nasol, pentru că nu-ți dai seama când seamănă sau el nu seamănă. La variantele vechi își schimba textura, culoarea pământului se schimba în momentul când semănai. Aici este foarte greu de deosebit dacă seamănă sau nu, pentru că vedeți, se aseamănă foarte mult culoarea terenului care este semănat și cel nesemănat. Cel mai bun preț deocamdată este la Mazăre. Vom vedea pe parcurs cum vor oscila prețurile în culturile mai vechi. Probabil că v-ați obișnuit. Pentru cei care ați mai jucat acest joc, cel mai bun preț era la rapiță totdeauna și acel preț rămânea în general constant, adică nu trebuiai să te chinui să mai pui și alte culturi, doar dacă vroiai să mai faci și altceva în afară de cultura rapiței. Aici a rămas o porțiune nesemănată. Noroc că aceste parcele nu sunt așa de mari pentru început, dar pe parcurs, dacă vreți și aveți răbdare, puteți să vă cumpărați toate parcelele așa cum am făcut-o eu în Farming 15. Pentru a le cultiva. Foarte simplu, cultivam nutreți în silozat. Cel de la combinator cu combinatorul își face deja treaba, pregătește terenul pentru semănat. Poate le semănăm pe ambele bucăți odată. Ca să ne luăm de o grijă în caltea, să știm una și bună. Nu am fost să vedem ce utilaje mai avem prin garaj, dar pentru început vom avea timp să mergem și să vedem și acest aspect. Da. Haideți să vedem
Ce utilaje mai avem prin garaj? Dar mai întâi va trebui să terminăm de semănat măcar această parcelă. Nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube în număr cât mai mare și să lăsați comentarii ce fel de review-uri ați dori să mai vedeți, la ce jocuri ați dori să mai vedeți sesiuni video pe viitor, ca să pot să vă postez cele mai șmechere sesiuni video la jocurile voastre favorite. Ce jocuri ați jucat voi? Pentru mine Farming Simulator este cel mai fain joc, cel mai șmecher joc, pentru că ai cele mai multe moduri și unelte de lucrat. Poate alții preferați FIFA sau alții preferați gaming cu mașini sau GTA 5 sau mai știu eu ce jocuri mai preferați. Eu am mai jucat și hunting, vânătoare sau pescuit și doar un singur shooter, care acela vi-l voi lăsa surpriză și vi-l voi prezenta într-o sesiune de gaming viitoare. Un shooter foarte mișto, un shooter mai mișto ca împătimiții Counter-ului care m-au disperat cu Counter-ul lor, dar vă spun eu că nu se compară Counter-ul cu jocul respectiv. Cam îngustă semănătoarea aceasta pentru început. Ia să vedem ce avem prin garaj. Poate avem alta mai valoare. Un tractor simplu, alt tractor, încă un tractor, 1455, dar nici nu intenționam să le vând. Avem o combină și aia vai capul ei. Aceasta este semănătoarea
doar de 3 metri, câteva șoapre și un singur pavilion. Surpriza din acest joc este că îți oferă mașina de la început. În jocurile anterioare trebuia să muncești mult și bine până îți puteai permite să-ți cumperi o mașină care era mai bengoasă decât aceasta. Să vedem dacă avem și alte mașină. Ce mașini mai avem? Da, sunt mult mai șmechere. Aceasta este doar 22.000. Cea mai șmecheră este aceasta la 36.000. Sau aceste Piscup TT 54.000. Care v-ați cumpăra-o voi, lăsați în comentarii. Da. Iar la capitolul semănători, nu prea le văd. Sape de privit. Pluguri, cultivatoare, mașini de întors fânul. Nu văd semănătorile. Remorci cu șnec. Recoltare cartofi. Aici un vehicul la vânzare de alți fermieri. Cositori. Balotiere. Încărcătoare telescopice diverse. Această mașină recolectează materialul de la sol, probabil pentru cartofi sau sfeclă de zahăr. Nivelatoare. Contragreutăți. Semănătoare.
Ia să vedem ce semănători, ce valori de semănători avem. ...14 metri are aceasta și poate fi folosită la majoritatea culturilor făinoase. Da, haideți să vedem dacă putem să realizăm măcar jumătate din această parcelă de semănat. Se pare că la capitolul pădure, la capitolul silvic, este destul de bogat acest joc. Vom vedea dacă ne va lăsa să ne dezvoltăm din acest punct de vedere ca în varianta de la Farming 15, adică mult mai rapid. Ia să vedem dacă a terminat celălalt tractor. Se pare că nu a gătit. Cam atât pentru prima sesiune de gaming. Lăsați în comentarii cât mai multe ce ați fi cultivat voi prima dată și nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube dacă v-a plăcut acest video. Până data viitoare, v-am salutat!